că G Uite, poate uite. S. Hai. Sunt Vasile. Petrica. Hai, Andreiuța, ce faci? Ah, vin și eu? Nu, stai acolo. Dai. Uite așa. Hop. Vezi? L-a lăsat să mai ia mă de ea. Fac eu drift. Fast Furious. Prea rapidat, prea furios. Nu! Cine cade e pro? Oh, nu! O luat că... Încă leagă și în apă. Am și pe ăla m-am bășit ăla. Păi tu stai mă în spate să mă filmezi. Wow. Măcar... Da? Auto pe asta. Dar n-a filmat-o nimeni pe asta. Ieșim și noi? Nu, stați acolo.